sunt comisar de poliție Crețu Cătălina, voce unică a Centrului de Comunicare Județean Bacău. Pentru asigurarea desfășurării în bune condiții de siguranță, legalitate și ordine publică a scrutinului pentru alegerea președintelui României, structurile teritoriale ale Ministerului Afacerilor Interne din județul Bacău au adoptat măsuri speciale de protecție și intervenție. Peste 1000 de cadre ale MAI, polițiști, jandarmi, pompieri, polițiști de frontieră, de la imigrări și de la alte structuri ale Ministerului sunt mobilizate pentru a asigura protecția celor 640 de secții de votare din județul Bacău, a transporturilor cu materiale electorale și a spațiilor de depozitare a buletinelor de vot. Forțele de ordine vor asigura măsurile de ordine publică în proximitatea secțiilor de votare și vor interveni prompt în cazul sesizărilor privind posibile fapte care încalcă legislația electorală. Au fost intensificate acțiunile de patrulare în zonele aglomerate pentru a descuraja orice tentativă de tulburare a ordinii publice. Orice încălcare a legislației va fi tratată cu maximă seriozitate, iar echipele de intervenție sunt pregătite să răspundă prompt oricăror solicitări. Totodată se va asigura fluidizarea traficului rutier în zonele din apropierea secțiilor de votare pentru a preveni blocajele rutiere. În ceea ce privește prevenirea incendiilor, echipe specializate de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență al județului Bacău au efectuat verificări prealabile în secțiile de votare pentru a se asigura că acestea respectă normele de siguranță. La alegerile prezidențiale pot vota cetățenii români care au vârsta de 18 ani. Alegătorii netransportabili din motive de boală sau invaliditate, precum și persoanele aflate în arest la domiciliu, deținute în baza unui mandat de arestare preventivă sau persoanele care execută o pedeapsă privativă de libertate, dar care nu și-au pierdut drepturile electorale, pot vota prin intermediul urnei speciale dacă au depus cerere în acest sens în termenul legal. În ceea ce privește atribuțiile Ministerului Afacerilor Interne cu privire la alegeri, principalele misiuni ale efectivelor MAI mobilizate vizează paza și protecția secțiilor de votare, asigurarea măsurilor de ordine publică cu accent pe zona localurilor de vot și verificarea tuturor sesizărilor privind posibile contravenții sau infracțiuni electorale. Președintele biroului electoral al secției de votare ia toate măsurile de ordine în localul de vot și în jurul acestuia. În această zonă de protecție a secțiilor de votare este interzisă staționarea oricărei persoane mai mult decât timpul necesar pentru a vota. Excepție fac membrii biroului electoral al secției de votare, operatorii de calculator, persoanele însărcinate cu menținerea ordinii, candidații, persoanele acreditate, precum și alte persoane prevăzute expres de lege. Persoana care refuză să se conformeze dispozițiilor președintelui biroului electoral al secției de votare cu privire la asigurarea ordinii în localul de vot și în împrejurimi se pedepsește cu amendă cuprinsă între 1500 și 4500 de lei. Cu aceeași amendă se pedepsește comercializarea și consumul băuturilor alcoolice în spațiul de protecție al secției în ziua votării, în intervalul orar 7-21, precum și continuarea propagandei electorale și sfătuirea alegătorilor la sediul secțiilor de votare să voteze sau să nu voteze un anumit candidat. Oferirea sau darea de bani, de bunuri sau alte foloase în scopul determinării alegătorului să voteze sau să nu voteze un anumit candidat se pedepsește cu închisoare de la 6 luni la 3 ani și interzicerea exercitării unor drepturi. Persoanele care votează de 2 sau de mai multe ori votează fără a avea acest drept, introduc în urnă mai multe buletine de vot decât au dreptul, utilizează un act de identitate nul sau fals sau un buletin de vot fals, riscă o pedeapsă cu închisoarea de la 6 luni la 3 ani sau amendă și interzicerea exercitării unor drepturi. Vă reamintesc că și la aceste alegeri se folosește sistemul informatic de monitorizare a prezenței la vot și de prevenire a votului ilegal. Împiedicarea prin orice mijloace a liberului exercițiu al dreptului de a alege sau de a fi ales se pedepsește cu închisoarea de la 6 luni la 3 ani. Atacul prin orice mijloace asupra localului secției de votare se pedepsește cu închisoare de la 2 la 7 ani și interzicerea exercitării unor drepturi. Violarea prin orice mijloace a secretului votului se pedepsește cu amendă. Dacă fapta a fost comisă de un membru al biroului electoral al secției de votare, pedeapsa este cu închisoarea de la 6 luni la 3 ani sau amendă și interzicerea exercitării unor drepturi.
Efectivele Ministerului Afacerilor Interne din județul Bacău sunt pregătite să gestioneze cu profesionalism orice incident sau eveniment grav care ar putea apărea până la finalul procesului electoral. Polițiștii, jandarmii, pompierii și celelalte efective ale Ministerului Afacerilor Interne vor acționa conform atribuțiilor legale ce le revin, cu maximă seriozitate și echidistanță. Facem apel la toți cetățenii să respecte regulile de ordine publică și să semnaleze imediat autoritățile cu privire la orice incident sau nereguli constatate. Prin colaborarea tuturor, ne asigurăm că procesul electoral se va desfășura în cele mai bune condiții.